Salut! Voi era de un loz Taur, Zodia Taur. Două posibilități, una aici, era zic aici, și una aici. Aici e multiplicator, poate fi ori 3, ori 10, ori... Deci dacă câștigi 100 de lei, poate fi ori 3, 300 de lei. Dar dacă câștigi 100 de lei și nu raz, angajatul îți dă 100 de lei, rade el și pune el 200 de lei în buzunar. Asta e decizia voastră. Fiți atenți aici cu rasul sus la bonus. Am acolo un cont bancar, vreau să iau lozuri de 100 de milioane. Puteți dona oricât. 1 leu, 5 lei, 10 lei, să văd într-o 100 de milioane. Ies pe minus sau pe plus. Ia să trecem la răzuit. Am revenit, au căzut 3 vărsături, uitați, unul sus și încă 2 jos. Câștigui 15 lei, ori 1 acolo, deci 15 lei. Pe a doua jos nu a mai căzut nimic, am prins și pe două variante, am prins pe una 10, pe una 15, cam ceva, 25. Deci 15 lei lozul, nu uitați de donații, urmăriți episodul următor, alt loz, bye bye.